sângele pe nu se face, frate, tot la frate trage. Fie roata și pătrată spre noroc, ea se întoarce. Fratele, fratele, nu ți-ntoarce spatele. Fratele, rămâne frate, lângă tine până la moarte. Fratele, fratele, nu ți-ntoarce spatele. Fratele, rămâne frate, lângă tine până la moarte. Vă salutăm din Iași cu o surpriză frumoasă pentru cel mai iubit frățior, pentru domnul Daniel, care astăzi este sărbătorit și împlinește frumoasa vârstă de 40 de ani. Noi mergem să-l surprindem, să-i vedem reacția și să-i urăm din toată inima un sincer la mulți ani. Dacă doriți și dumneavoastră să faceți o asemenea surpriză cuiva drag, contactați-ne la numerele indicate pe ecran. Bună seara! Îl căutăm pe domnul Daniel. Aici locuiește? Da. Ne primiți la dumneavoastră? Bună seara și bine v-am găsit! Domnul Daniel, mai așteptați musafiri? Vă rog să mă ajutați un pic cu baloanele dumneavoastră. Nu mai așteptam, mai aștept. Înainte de toate, aș vrea să mă prezint. Numele meu este Amalia și fac parte în echipa Surprize la domiciliu. Iar astăzi știm că sunteți sărbătoriți, venind la dumneavoastră cu gânduri bune și cu urări de la mulți ani din partea persoanelor dragi și scumpi dumneavoastră, care din toată inima asta și-au dorit să vă spună la mulți ani într-un mod cât mai inedit și-au dorit să creeze amintiri frumoase. Și vreau să vă întreb dacă bănuiți ceva. Nu mai bănuiesc acum. Ai emoții, da? Sunt persoane dragi care pe această cale și-au dorit încă o dată să vă mulțumească pentru tot ceea ce ați făcut și faceți pentru dânsii, pentru tot sprijinul oferit și pentru tot ceea ce însemnați dumneavoastră în viața dumnealor. Oricum, îi mulțumesc. Bănuiesc. Cine să fie? Sornea Andreea. Vreau să-mi ofer tortulețe, dar să fie surioara? Sigur? Surioara, fratele. Nu știu. Avem mai mulți complici la această surpriză. Da, toți, poate toți de aici, care sunt aici. Dar ca să nu mai așteptăm prea mult și să dezvăluim cine stă în spatele surprizei, să știți că pentru dumneavoastră avem pregătit și un mesaj în care vă sunt transmise câteva gânduri venite din toată inima astăzi la acest aniversar. Mai bine și mesajul spune așa. Mesajul. Astăzi vreau să-ți spun câteva lucruri care vin din adâncul sufletului meu și al nostru, al celor pentru care ai fost mereu acolo, cu brațele deschise și cu inima plină de bunătate. Îți recunoscător pentru tot ceea ce ai făcut pentru noi, pentru sacrificiile tale și pentru dragostea pe care ne-ai oferit-o necondiționat. Tu ai fost mai mult decât un frate, ai fost ca un părinte, o călăuză, un sprijin pe care ne-am putut baza în momentele cele mai grele. În momentele când alții ar fi întors spatele, tu ai fost acolo, gata să ne ajuți, să ne ridici, să ne oferi tot ce aveai mai bun. Cu tine am învățat ce înseamnă puterea familiei și sacrificiu adevărat. Ne-ai arătat ce înseamnă să ai un suflet mare și o inimă gata să iubească fără rezerve. Îți mulțumim pentru fiecare clipă, pentru fiecare sfat și pentru fiecare încurajare. Pentru noi ești un model de viață, un om de la care am învățat lecții pe care nu le-am fi putut primi de la nimeni altcineva. Știm că datorită ție suntem oamenii de azi și îți datorăm mai mult decât putem exprima în cuvinte vreodată. Te iubim și îți dorim să fii sănătos și fericit pentru că meriți tot binele de pe această lume. Cu toată dragostea și cu toată recunoștința noastră, familia. Mă așteptam, dar astăzi mă gândeam că o să fie cineva la ușă să bată, dar mai devreme. Am văzut că trece ora 6, am zis că nu se mai întâmplă nimic, dar uite că n-am scăpat. Îi mulțumesc din suflet. Dacă mai aveți ceva să le transmiteți, chiar dacă emoțiile sunt mari. Ei știu, îi iubesc din suflet, am făcut multe pentru ei și s-au meritat și îi iubesc din suflet. La rândul lor vă sunt foarte recunoscători, să știți. Am văzut și știu asta, simt. Emoțiile sunt mari și nu știu să vorbesc. Ai multe. Nu, foarte mari emoțiile și oricum le mulțumesc din suflet că s-a alături de mine și au fost tot într-o altă. Frățioare, au pregătit pentru dumneavoastră și o melodie care vă dedică din toată inima.
să rămâi. La mulți ani vă spunem și noi. Da. Vă dorim multă sănătate, multe bucurii, să aveți parte de tot binele din lume. Vârsta de 40 de ani, să vă aducă în cale tot ce vă doriți dumneavoastră și mereu pe cei dragi alături, că asta este cel mai frumos și cel mai important lucru. Surprize la domiciliu. Noi oferim emoții.